Stai într-o cameră pe care nu o poți vedea. Aerul are un gust metalic. Deasupra ta, un soare care nu a ars niciodată hidrogen în heliu își revarsă căldura fabricată. Cizmele tale, tocite, teatrale, apasă pe ceva ce pare a fi nisip, dar nu este. Se comprimă greșit. Liniștea din jurul tău nu este liniștea spațiului. Este liniștea unui platou de filmare la ora 3 dimineața, când echipa a plecat acasă, iar camerele dorm ca niște insecte de metal. Încă nu știi asta, dar corpul tău știe. Corpul tău știe întotdeauna când ceva este în neregulă. La 60 de milioane de mile departare, sau poate la 60 de picioare, umanitatea privește. Ei plâng, ei se roagă, ei văd ceea ce au nevoie să vadă, dovada că suntem magnifici, că ne putem evada din leagăn, că Dumnezeu, fizica sau simpla îndrăzneală umană ne-a acordat trecerea către o altă lume. Dar tu ești aici, în această cameră, iar umbrele care cad peste costumul tău se întind în direcții care fac geometria să urle. Steagul de lângă tine tremură, deși nu există vânt, nici atmosferă. Nimic altceva decât respirația unui sistem de ventilație deghizat în vid. Aceasta nu este luna. Aceasta este cu totul altceva. Fotografia va atârna în manuale timp de generații. Copiii vor memora numele eroilor. Dar dacă privești cu atenție, dacă îți lași ochii să se acomodeze cu falsitatea, începi să vezi cusăturile. Sursa de lumină care ar trebui să fie singulară, o stea îndepărtată arzând cu furia a 93 de milioane de mile, se comportă în schimb ca o colecție de reflectoare de scenă. Umbrele se bifurcă, diverg. Ele se supun unor reguli scrise nu de mecanica cerească, ci de electricienii sindicaliști și de regizori cu bugete și termene limită. Te ghemuiești. Mâna ta înmănușată atinge suprafața. Ar trebui să fie regolit, străvechi, pulverizat de 4 miliarde de ani de bombardament cu micrometeoriți. Fiecare grăunte, o mică fosilă a violenței. În schimb, se simte ca nisipul dintr-o carieră din Nevada, adus cu tonele, împrăștiat pe podeaua unui depozit și greblat în dune de scenografi care nu au părăsit niciodată atmosfera Pământului. Textura este greșită, culoarea este greșită. Când ridici mâna, praful se agață în moduri care trădează o gravitație prea puternică. Radiațiile ar trebui să te gătească. Centurile Van Allen, halouri gemene de protoni și electroni captivi care înconjoară Pământul ca inelele unui Saturn malefic, ar fi trebuit să-ți transforme celulele în haos. Doza necesară pentru a trece prin ele, pentru a supraviețui călătoriei, pentru a îndura vântul solar și razele cosmice de dincolo de îmbrățișarea magnetică a Pământului, ar trebui să te lase vomitând, cu ADN-ul desfăcându-se ca o scară ruptă. Dar te simți bine, te simți exact la fel de sănătos ca cineva care a petrecut ultimele 3 zile într-o unitate cu climă controlată din sud-vestul american, mâncând mâncare de catering și dormind într-un pat cu arcuri. Matematica nu cooperează. Inginerii vor calcula mai târziu că puterea de procesare necesară pentru a naviga un sfert de milion de mile, pentru a ateriza pe o țintă în mișcare fără GPS, fără control de la sol capabil de corecții în timp real, însumează mai puțină capacitate de procesare decât un ceas de mână modern. Modulul lunar, o navă care arată ca și cum ar fi fost asamblată din folie și galerii de perdele într-un departament de teatru de liceu, ar fi supraviețuit temperaturilor oscilând între 270 grade Fahrenheit, 132 grade Celsius la soare,
și 250 grade Fahrenheit, minus 157 grade Celsius, sub zero la umbră. Coca sa, mai subțire decât învelișul unui avion, a menținut presiunea împotriva vidului absorbant. Motorul său a pornit perfect. Etajul de ascensiune s-a lansat impecabil, fără teste, fără marjă de eroare. Din prima încercare, execuție perfectă, de 6 ori la rând. Începi să simți greutatea minciunii. Nu greutatea fizică. Ești prea ușor aici. Totul este prea ușor, ci masa ontologică a unei înșelăciuni atât de vaste. Undeva, oficialii fac calcule. Războiul rece este un cuțit apăsat pe gâtul lumii. Uniunea Sovietică a învins America în cursa spre orbită. I-a învins la primul satelit, primul bărbat, prima femeie, prima ieșire în spațiu. Înfrângerea este intolerabilă. Umilința este un lux rezervat națiunilor fără arsenale nucleare. Așa că se ia o decizie, în camere în care nu vei intra niciodată, de către oameni al căror nume nu le vei afla niciodată. Dacă nu putem merge pe lună, vom face luna să vină la noi. Stanley Kubrick tocmai a terminat de filmat 2001, A Space Odyssey. Efectele speciale sunt uluitoare, atât de convingătoare încât publicul părăsește cinematografele amețit, incapabil să distingă între cinema și documentar. Tehnologia există, talentul există, motivația există. Tot ce mai rămâne sunt execuția și tăcerea. Aceasta din urmă este mai ușoară decât crezi. Amenință familia unui om. Amenință-i moștenirea. Oferă-i bani sau uitare. Cei mai mulți aleg banii. Câțiva aleg uitarea. Și le este acordată. Filmările care vor fi difuzate lumii suferă de probleme tehnice curioase. Benzile originale, înregistrările de cea mai înaltă calitate, cele care ar trebui arhivate cu grija rezervată relicvelor sacre, vor dispărea. NASA va pretinde că s-a înregistrat peste ele, că au fost refolosite, pierdute. Cea mai importantă documentație vizuală din istoria omenirii ștearsă ca o listă de cumpărături. Ceea ce rămâne este o copie a unei copii, degradată, granulată, estompând convenabil detaliile care ar putea invita la examinare. Când cercetătorii independenți îmbunătățesc imaginile, găsesc anomalii, obiecte în fundal care seamănă cu luminile de scenă, reflexii în vizoarele căștilor care arată siluete nejustificate în manifestul oficial al echipajului, fire subțiri aproape invizibile, susținând echipamente care ar trebui să fie ținute jos doar cu gravitația lunară. Rociile aduse înapoi sunt reale. Acest lucru este indiscutabil. Sunt vechi, străvechi, născute într-un foc care precede dinozaurii. Dar rociile pot fi colectate de sonde fără echipaj. Misiunile sovietice Luna au făcut exact acest lucru, luând mostre și returnându-le pe Pământ fără a risca vieți omenești sau a necesita farse elaborate. Prezența materialului lunar dovedește doar că am ajuns pe lună cu roboți, nu că am pus piciorul pe ea în carne și oase. Astronauții se întorc ca eroi. Sunt purtați prin orașe în parade, dau mâna cu președinții, dar ochii lor sunt greșiți. În interviuri, ezită, își aleg cuvintele prea atent. Când sunt întrebați despre stele, despre frumusețe,
despre greutatea existențială de a sta pe o altă lume, răspunsurile lor sună repetate, goale, ca ale unor actori care și-au uitat motivația. Unii refuză să discute despre asta. Unul va lovi un om în față pentru că l-a numit mincinos. Violența atât de bruscă și necaracteristică încât se simte ca pleznitura unui cablu întins prea tare, prea mult timp. Îți dai seama că dacă acest lucru este adevărat, dacă nu stai pe lună, ci pe un platou, nu în vidul spațiului, ci în mediul controlat al unei unități terestre, atunci tot ce credeai că știi despre încredere, despre instituții, despre fiabilitatea fundamentală a realității împărtășite este negociabil. Dacă pot falsifica asta, pot falsifica orice. Istoria devine un roman de tipul Alegeți propria aventură, scris de cei cu bugetele și voința de a fabrica consensul. Dacă ai ajuns până aici, deja pui la îndoială ceea ce credeai că este real. Nu mai există cale de întoarcere. Operațiunea psihologică, dacă asta este, se bazează pe nevoia disperată a publicului de a crede. Vrem să fim specia care evadează. Vrem să fim mai mult decât bacterii pe o stâncă ce se repede prin vidul indiferent. Aterizarea pe lună nu este doar un eveniment istoric. Este un mit în cel mai vechi sens. O poveste pe care ne-o spunem despre cine suntem și de ce suntem capabili. A o contesta înseamnă a contesta narativul progresului, sfințenia expertizei, noțiunea că instituțiile noastre servesc adevărul mai degrabă decât puterea. Te gândești la Gus Grissom, unul dintre astronauții originali care a criticat public programul Apollo, care a exprimat îndoieli, care a spus într-un interviu că suntem departe de a ajunge pe lună. Săptămâni mai târziu, a murit într-un incendiu de cabină în timpul unui test de rutină, împreună cu alți doi astronauți. Ancheta oficială a citat cablaje defecte, design slab, neglijență, dar pentru unii arată ca o reducere la tăcere, un mesaj livrat prin flăcări și fum. Îndoiește-te de această întreprindere pe riscul tău. Singurătatea acestei cunoașteri se așterne peste tine. Dacă o spui cu voce tare, devii un paria. Ești etichetat drept un teoretician al conspirației, un excentric, un prost care crede că pământul este plat și că păsările sunt drone de supraveghere. Costul social al scepticismului este izolarea. Așa că majoritatea celor care se îndoiesc rămân tăcuți, hrănindu-și suspiciunile în privat, urmărind filmările noaptea târziu, urmărind umbrele cu degetele, întrebându-se dacă sunt nebuni sau dacă lumea este. Nu vei ști niciodată cu certitudine. Aceasta este cruzimea rafinată a situației. Dovezile sunt circumstanțiale, argumentele nesfârșit de discutabile, experții divizați sau reduși la tăcere sau cooptați. Luna însăși nu oferă nicio mărturie. Ea atârnă pe cer, indiferentă, reflectând o lumină care poate sau nu a luminat urme umane în praful său. Ceea ce rămâne este fotografia. Tu, în costumul tău, stând pe o suprafață care ar putea fi Nevada sau Luna sau un spațiu liminal între ele. Un loc unde adevărul și ficțiunea s-au prăbușit unul în celălalt și au devenit indistinguibile. Imaginea îți va supraviețui, va fi tipărită în cărți, expusă în muzee, transmisă în spațiul profund, ca un mesaj pentru orice ar putea asculta. Și întotdeauna, pentru cei cu ochii dispuși să vadă, umbrele vor cădea, steagul va tremura, stelele vor fi absente. Ești singur cu îndoiala ta.
Soarele care nu este soarele bate deasupra. Liniștea, care nu este liniștea spațiului, îți apasă urechile. Și undeva departe sau foarte aproape, camerele înregistrează, păstrând acest moment pentru o specie care are nevoie să creadă că a atins cerul, chiar dacă nu a părăsit niciodată platoul.